să-ți fie greu, să-ți fie foame și spui, băi, nu mănânc. Să încerci într-o zi să nu mănânci până seara. Spui, băi, nu mănânc, nu beau nici apă. Dar ce o să mor? Nu. Se poate lucrul ăsta. N-ați văzut? Sub dărâmături în Turcia. Copiii scoși după 6 zile și după 8 zile de sub dărâmături, fără apă, fără mâncare și nu au murit. Bineînțeles, au fost și unele minuni. Ați văzut acolo, fetițe, tot așa, de vreo câțiva anișori, scoasă după vreo 7 zile de sub dărâmături. Și când au întrebat-o cei care au scos-o, să-ți dăm apă, să-ți dăm o ciocolată, ceva, zice, nu. Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. Ultima oară ne-am văzut în filmarea cu zăpadă. Ați văzut? Zăpadă, frumos, un pic de frig. Acum vedeți iarbă. La noi nu-i de durată. Deci când ninge așa, ține câte o săptămână, cum de soarele se topește, imediat iarba nici n-apucă să o usuce și revine, încep să mai iasă câte o floare. Uitați, deja acolo, dacă observați vreo două, un fel de brânduș, așa. Deci seamănă un pic ca la noi, așa, cu anemonile, dacă vedeți acolo. Deci diferite floricele încep să vestească primăvara. Da. Despre ce să mai vorbim acum? Mai sunt câteva zile și începe postul mare, cum îi spunem noi. Deci aici nu se referă numai la lungimea lui, că-i mare. Se referă și la măreția lui, postul mare, postul dinaintea răstignirii, îngropării și învierii Mântuitorului. Deci cu adevărat mare, mare pentru tot ce ține de taina asta a mântuirii noastre. Da, ați văzut că avem diferite posturi, mai ușoare, mai scurte, vedem cu postul Sfinților Apostoli, care are câteva zile. După aceea este postul Maicii Domnului, care e un pic mai aspru, 2 săptămâni, dar e așa, adică, cum se zice, fără dezlegări, așa multe, cum e în postul Nașterii Domnului, cum îi zicem a Crăciunului, atunci sunt mai cu dezlegări la pește, la anumiți sfinți, în postul adormirii Maicii Domnului, nu, că e pentru adormirea Maicii Domnului, pentru mutarea ei la cer, atunci sunt 2 săptămâni mai aspre de post. La fel și postul mare, acum, cum îi spunem, postul Paștelui, a Învierii. Deci, cum se zice, un pic mai aspru, așa. În țară aveți doar de 2 ori în postul Paștelui dezlegare la pește, la Buna Vestire și la Florii, cum se spune, la intrarea Mântuitorului în Ierusalim. La noi aici în Atos e doar o singură dată, la Buna Vestire. Da. Ce facem noi să ne pregătim un pic pentru post? Nu că ar trebui o pregătire, dar să nu fim nici acum în ultimele zile să mâncăm zi și noapte și să bem, pentru că vine postul și nu mai putem după aceea. Vedeți ce frumos au rânduit biserica la noi, Sfinții Părinți? Înainte de a începe postul, ultimele 3 săptămâni, e o săptămână în care se mănâncă de toate. Bineînțeles, noi în mănăstiri fără carne, de toate ne referim că mănânci brânză, ouă, lapte, pește din astea. După aceea o săptămână normală în care, cum e miercurea, vinerea, post, la noi în mănăstiri și lunea, deci e normală, cu zilele așa întretăiate, post și de fruct. Și după aceea, ultima săptămână acum, e săptămâna brânzei, adică se taie carnea pentru toată lumea și pentru cei din lume. Și se mănâncă lactate, brânzeturi, ouă, pește, se mănâncă, deci săptămâna asta. Dar nu e exagerat de mult. Adică încercăm să obișnuim organismul
cu postul care începe, nu după aceea, după ce ne îmbuibăm săptămâna asta, ceilaltă să ni se pară greu. Nu. Deci o pregătire, ușor. Reducem un pic, să nu ajungem la saturații, nu peste măsură din toate, așa ușor ne liniștim, cum se spune în săptămâna asta, ușor, ca să intrăm în post un pic pregătiți. Un pic renunțăm la anumite distracții, tot felul, ușor, ușor, ne pregătim pentru post. Și cum începe postul? Să încercăm cu toții, în afară de cei bolnavi care nu pot, adică exagerat, știu eu, copiii mici, restul, să încercăm cu toții să ținem postul. Nu vă dați seama ce valoare are postul. În afară, că ne ajută foarte mult, mâncând de post, renunțând la toate cărnuri și toate cealante, se limpezește mintea. Trupul nu mai este atât de îmbuibat. Poți să lupți mai ușor cu patimile. Mintea e mai limpede, poți să te rogi mai mult. Adică poți să-ți controlezi un pic totul. Și, bineînțeles, îmbinat cu rugăciunea. Și începem așa ușor postul. La noi în mănăstiri, prima săptămână din post, deci în afară, cum e duminică seara, se încheie cu pavecelnița, ne cerem iertare toți unii la alții și se încheie ultima masă duminică seara. Și după aia se începe rânduiala postului, numai într-un ea mai specială, cu rugăciuni mai multe, până miercuri. Deci nu se mai mănâncă până miercuri nimic, nu se mai bea nici apă, asta e rânduiala în mănăstiri. Bineînțeles, după situații fiecare, că poți fi unii bolnavi care nu pot ține atât de mult, că își fac greu, sau sunt sub anumite tratamente. Dar, în general, care pot, se ține până miercuri. Nu se face nici Sfânta Liturghie până miercuri. Și miercuri se face Sfânta Liturghie înainte sfințită. După rânduiala de acolo, și se împărtășesc cu toții, numai dacă nu-ți dă voie duhovnicul, ai anumite, știu eu, păcate sau așa, opritoare. În rest, toată lumea se pregătește un pic ca să se împărtășească, dacă nu, așa e în mănăstire. Că după aceea, iară, de miercuri se împărtășesc cu toții, îi masa după Sfânta Liturghie cum este, și după aia, iară, din nou, până vineri, nu se mai mănâncă nimic, nici apă, nimic, și din nou vineri, Sfânta Liturghie înainte sfințită și din nou se împărtășesc cu toți. Și după aceea, sâmbătă, e normal. Sfânta Liturghie, duminică la fel. Deci, cei din lume, pentru că nu aveți așa, mai ales la sate, Sfânta Liturghie, ca aici în mănăstire, de obicei vă împărtășiți duminică. Țineți prima săptămână frumos, vă luptați acolo, preoții rânduiesc, în special ca în vinerea și sâmbăta, înainte de duminică. În săptămâna asta spovedesc cu toți preoții, poate alții chiar de joi, că toate rânduialei, canonul mare, atunci încercați care puteți să vă mai duceți la mănăstiri sau la biserici unde se face, în prima săptămână din postul mare, care ai și canonul mare, în anumite zile, e o rânduială foarte frumoasă, care permanent acolo la fiecare stih a canonului, acolo se spune: miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Adică cere mila lui Dumnezeu. Și e foarte frumos acolo să participați la asta, mai ales burta un pic mai goală. Încercați, hai, nu ca în mănăstire, dar măcar să mâncați de post. Și cât mai redus un pic, așa, cât se poate, în funcție de munca fiecăruia. Nu-i obligatoriu, dar dacă poți dimineața să ții până la amiază, nu-i rău. Adică să fie un pic, trupul să-l înfrânăm un pic, să devină mai ușor, mintea mai limpede, să ne putem ruga. Și în felul ăsta încercați frumos să țineți post. Și încercați să vă împăcați cu toți cei din jur, că nu numai reducerea de la mâncare, și alt lucru la mâncare, nu-i că dacă mănânc de post, am ținut post, să nu mă îmbuib. Adică mănânc de post, dar niciodată să mănânc până nu mai pot. Adică întotdeauna să mai pot mânca, dar să mă opresc, ca să fie un pic de înfrânare. După aia să iertăm pe toți cei din jur, să ne cerem iertare de la ei, ca să ne putem împărtăși. Deci, un pic de bunătate, de dragoste, adică să postim și în felul ăsta. Și să încercăm un pic de rugăciuni, mai multe, câteva metanii, seara, dimineața, un pic de osteneală să facem și noi.
Și așa să facem ca, ajungând duminică după prima săptămână, să vă puteți împărtăși. Nu vă dați seama ce înseamnă, după un pic de osteneală, de post, Sfânta Împărtășanii, îi bucurie, cum se spune, ne dă și putere să mergem mai departe. Și așa, în felul ăsta, să vă luptați să duceți tot postul până la capăt. Că mai spuneau unii, zice, o săptămână la început și una la sfârșit. Și chiar mi-amintesc că era pe Îndicleu, îi spunea cineva așa și o spune, măi, stați așa. Și dar cine face un pod peste o apă, să zicem, de 50 de metri și face 10 metri de pod aici și 10 metri partea cealaltă, dar restul cum treci? Așa și aici. Ca să ai cu adevărat bucuria învierii, trebuie să te lupți un pic, să te ostenești, să te înfrânezi. Că ce se întâmplă? Ia după toate zilele astea până la înviere, dacă te lupți să ții postul, chiar de ți-i greu, chiar de nu știu ce, te tentează, ți-i poftă, dar renunți la toate astea. Ia gândește când ajungi la înviere cu câtă bucurie ajungi atunci. Te duci la înviere și te uiți în urmă că te-ai luptat și tu cum ai putut acolo să te înfrânezi, să ții post, să te înfrânezi un pic, să nu mănânci prea mult, să te poți mai frumos cu ceilalți, să-ți ceri iertare mai des și în familie și la ceilalți și unde lucrezi, să schimbi ceva în viața ta, să renunți la anumite patimi care te stăpânesc. Ia câtă bucurie ajungi tu la învierea Domnului, adică te duci tu, Doamne, am făcut și eu ce am putut, m-am luptat, chiar de-am mai căzut, m-am ridicat, adică permanent m-am luptat. Deci trebuie să luptăm un pic, că altfel nu ne încununăm, cum se spune. Nu, să uite Dumnezeu și bine, te ajut, dar luptă și tu un pic, dă și tu un pic din mâini, cum se zice, ești în apă, îți aruncă colacul de salvare, dar aprinde-te și tu de el un pic, ține-te un pic, adică fă și tu ce se poate omenescu. Și atunci Dumnezeu face restul, ca să ne putem bucura din învierea Domnului. Să încercăm un pic, mai des pe la biserică acum în postul ăsta, că sunt slujbe mai des, mai frumoase, diferite slujbe, toate acum sunt diferite, au o frumusețe aparte, e pregătirea pentru învierea Domnului, toate ne amintesc de patimile Mântuitorului, adică tot ce-o pătimit pentru noi. Pentru că nu este înviere fără cruce, dragilor, să știți, adică ca să te poți bucura de înviere trebuie să treci prin cruce, așa ne-o arăta Mântuitorul. Adică printr-o leacă de silință, un pic de nevoință. Nu înseamnă că toate o să meargă ușor sau așa, o să fie mai greu, asta e cruce. Înseamnă să fie greu, dar tu să te lupți, să te ostenești, să te doară, dar să insiști, să-ți fie foame, dar să te lupți, să te înfrânezi, să te înjuri cealaltă, așa, să nu zici nimica, încă să te rogi pentru el. Adică toate să le transformăm în bine, chiar de greu. Asta înseamnă cruce, o rugăciune mai mult. Seara, iarăși, dacă se poate în comun în familie, un acatist, un paraclist, ceva acolo, împreună cu toții, citește unul tare, ceilalți ascultă, să fie așa o unire. Și în felul ăsta putem înainta mai ușor să ne apropiem de Dumnezeu. Că altfel ce facem? Dacă noi mâncăm de fruct, tot felul, de cărnuri, de toate, până la înviere, ce bucurie mai simți la înviere? Luăm și trupește așa, când de fapt tu ai mâncat și cozi înainte aceleași lucruri, la înviere cu tare. Adică care e diferența? Plus partea cealaltă sufletească, să te spovedești, să te împărtășești, să mai faci o rugăciune, să mai faci o milostenie. Adică toate astea îți înmulțesc bucuria învierii. Altfel trăiești bucuria asta. Mi-amintesc de copilărie, ce frumos era. Când ne luptam și noi, și copiii, cum eram acasă, 9 frați, familia, să ținem postul Paștelui, cum era. Și ne duceam și noi noaptea la înviere acolo. Mai făceam noi, cum eram mai mici, mai năzbâti sau ceva, să făcea slujba afară, pe acolo. Era diferite obiceiuri, dar era ceva foarte frumos. Când ne întorceam cu Sfânta Lumină acasă, cu lumânări, tot drumul erau oameni cu lumânări aprinse, care aduceau lumina învierii, cum se spune acasă. Și știu chiar pe ulița noastră acolo, era câțiva vecini care vineam împreună și cântam Hristos a înviat. Noaptea atunci, ce frumos era să vii cu lumânările aprinse și să cânți Hristos a înviat. Da, era în simplitate, dar cu bucurie multă. Cu cât ne ostenim mai mult,
cu atâta o să avem bucurii mai multe. Nu vedem și în astea lumești. Te ostenești în școală sau ceva, ca să ai rezultate mai bune, ca și copil. Clasa 8-a termini, vrei și tu să ajungi la o medie mai bună, te ostenești zi de zi, te lupți, nu cedezi, ca să ajungi să ai o medie bună sau mai departe, termini liceu, să intri la o facultate, iară te lupți. Deci ceri osteneală, renunți la anumite plăceri, la jocuri pe care te duceai, la întâlniri cu colegii, cu ceilalți, ca să poți să iei o diplomă acolo cu o medie bună. La fel când termini o facultate, să te poți angaja undeva, să vadă că, domnule, e pregătit omul ăsta. Ei, în astea lumești, deci ne luptăm un pic. Ei, și în astea duhovnicești trebuie să facem la fel. Ca să ne putem încununa, să ne putem bucura. Cum am spus, nu este învierii fără cruce, fără suferință, fără răstignire. Și asta înseamnă luptă. Nu că nu se poate. Se poate, dragilor, și știți cât de frumos e. Se poate. Mai ales când reușești să te biruiești un pic pe tine. Să-ți fie greu, să-ți fie foame și spui, băi, nu mănânc. Să încerci într-o zi să nu mănânci până seara. Spui, băi, nu mănânc, nu beau nici apă. Dar ce o să mor? Nu. Se poate lucrul ăsta. N-ați văzut? Sub dărâmături în Turcia. Copiii scoși după 6 zile și după 8 zile de sub dărâmături, fără apă, fără mâncare și nu au murit. Bineînțeles, au fost și unele minuni. Ați văzut acolo, fetițe, tot așa, de vreo câțiva anișori, scoasă după vreo 7 zile de sub dărâmături. Și când au întrebat-o cei care au scos-o, să-ți dăm apă, să-ți dăm o ciocolată, ceva, zice, nu. Zice, bine, cum așa? Păi zice, o doamnă îmblăcată în alb, frumoasă, a avut grijă de mine, s-a jucat cu mine acolo, a stat cu mine, mi-a dat de mâncare, mi-a dat ciocolată, mi-a dat apă, mi-a dat de toate și a stat cu mine și m-a încălzit acolo, cât am stat zilele celea. Și când ați ajuns voi, zice, atunci au plecat ea și îmi spunea să nu-mi fie frică, că o să veniți și o să mă scoteți, ea are grijă de mine. Ați văzut? Și acolo îți ducea Maica Domnului și îi ajuta. Maica Domnului, dragostea ei cum se revarsă peste totul, neținând cont de nimic, de copilașii nevinovați. Și ați văzut că se poate. Se poate trăi și fără să ne îmbuibăm. Nu ne lasă Dumnezeu, nu ne lasă Maica Domnului. Dar trebuie să luptăm și noi un pic, să dăm și noi ceva. Că dacă noi nu dăm nimic, cum să primim? Ci măcar unul, dacă dăm și noi, ne dă 10 Dumnezeu înapoi, ne dă 100. Așa și în osteneala asta. Trupească, sufletească, cum o facem noi. Dacă punem și noi un pic, vede Dumnezeu că renunțăm la ceva care ne place, la ceva care ne-e greu să depășim și noi renunțăm și ne înfrânăm. Să vedeți cât har primim și câtă bucurie. Dar să luptăm, că altfel nu se poate. Și în felul ăsta, să strigăm acolo la Dumnezeu, la Maica Domnului, Maica Domnului, întărește-ne, ajută-ne, vedem cât e de bună Maica Domnului, cu cât drag ne ocrotește, ne acopere tot timpul. Că nu știm, vedem timpurile, nebunia asta a lumii, în ce fel. Adică toată lumea s-a întors cu sus în jos, cum se spune. Fiecare, vedem atâtea păcate să fac. De ce să nu îngădui Dumnezeu anumite lucruri din astea când vede că omul nu mai are limite în cădere, în păcate, să nu mai adăugăm și noi. Dacă lumea au luat razna, dacă mulți au început să facă toate urgiile, adică să nu mai adăugăm și noi să fim picătura aia în balanța în partea cealaltă, un pic să echilibrăm, că atunci Dumnezeu ne mai lasă. Dacă nu poate să îngădui Dumnezeu că-i din firesc, că-i făcut de cineva, un cutremur, ceva să niveleze tot pământul ăsta. Și vedem atunci ce facem. Nu mai punem nădejdea în toate astea ale noastre? Nu, e nevoie de nădejde multă în Dumnezeu. Chiar îmi spunea cineva, zice, părinte, eram în birou și zice, aveam colegi acolo unde lucram și nu erau cu Dumnezeu, nu vreau să audă de Dumnezeu, ci Dumnezeu, lasă-ne în pace. Și zice, când am avut și noi un cutremur în țară de vreo 5, ceva, cum a fost și a început să clatine o leacă, colegii ceia care nu vreau să audă de Dumnezeu făceau cruci și spunea, Doamne, păzește-ne, Doamne, apără-ne. Deci da, omul e nevoie să fie scuturat un pic ca să-și amintească de asta. Și știu, cred că am mai vorbit cândva și o să mai amintesc doar un lucru și închei. Știu că în 90, la scurt, după Revoluție, era în mai, eram în armată atunci și eram la o subunitate de poliție în Iași.
Era undeva aproape de autogar, o clădire mare, așa înaltă. Și eram noi acolo, nu mai țin minte, câți, 100 de soldați acolo, și făceam misiuni prin oraș, asiguram paza la timpul ceala. Și chiar la un moment dat, eu mă ocupam și cu pusul mesei, că nu vrea niciunul pe acolo. Dimineața trebuia să te ocupi de acolo, să pui gustarea dimineață, ceaiul, ce era, și am mai rugat eu pe unul, când comandantul putea să ne pui, dar ne-o lăsat la voia noastră, băi, duceți-vă careva și faceți asta. Și atunci a spus, mă duc eu. Și am mai zis la unul, hai mă să facem noi treaba asta, și făceam lucrul ăsta. Și știu că când a fost un cutremur, că știți că a fost atunci, prin mai, așa, un cutremur sau două. Eram chiar în sala de mese și duceam, puneam pe mesă, era un fel de boluri, așa, de oale cu ceai. Și le duceam și le puneam. Și aveam doi caporali acolo, nu mai țin minte cum îi cheamă, poate și-or aminti dacă vreunul din ei aude ce spun, și erau mereu împotrivă, pentru că eu aveam cruce la gât și tot vorbeam de Dumnezeu. Și nu prea suportau ei, era și al treilea caporal, acela era mai de treabă, adică nu s-arăta omul ca a fi nu știu ce credincios, dar întotdeauna nu zicea nimic la toate astea, cumva oarecum încerca să mă protejeze, dar erau doi, că noi eram la început atunci, în armată, ei erau mai vechi. Mă punea de multe ori, și scoate crucea de la gât, zic, nu o scot, ia și fă flotări, fac câte vreți voi, că îmi făcea bine, era gimnastică până la urmă. Dar nu, și mă contraziceam cu ei, eram chiar acolo, puneam și au venit amândoi, erau porniți pe mine, ce tot de Dumnezeu vorbești, ce atâta Dumnezeu, unde este Dumnezeu, arată-ne nouă pe Dumnezeu, că eu nu știu nici de un Dumnezeu și așa mai departe. Și în momentul ăla când mă contraziceam cu ei, a început cu tremurul. Dar a început un vuit așa puternic, cei care își amintesc, care au vârsta, așa, sau așa, și a început clădirea să se clatine. Toți au fugit afară. Țipând, așa, au ieșit toți afară. Eu am luat bolul frumos de ceai și m-am dus și l-am pus pe masă. Rămăsesem singur în trapeză. Și atunci am ieșit frumos și m-am dus în ușă, în cadrul ușii, era platou în față. Și acolo erau soldați, toți la câțiva metri mai încolo, așa, pe platou, și uitau la clădire cum mișca așa. Eu m-am rezămat de tot cu ușă și mă uitam la ei. Și chiar în fața lor, acolo erau caporale. Și știți ce făceau cei doi care cu un minut înainte spuneau că nu-i Dumnezeu? Făceau cruci mari amândoi. Și atunci am început așa să zâmbesc și m-am dus direct la ei. Și zic, dar nu este Dumnezeu, de ce faceți cruci? Lasă asta, nu vezi acum ce se întâmplă? Când clădirea aia fiind înaltă, se clătina așa și era vuietul ăla. Deci ați văzut cum în câteva clipe Dumnezeu i-a trezit, ei care spuneau că nu-i Dumnezeu, făceau cruci mari și când le-am spus, păi nu-i Dumnezeu, că parcă așa spuneați, lasă asta, nu vezi? Adică ce să las? Deja se trezise oameni. S-a trezit conștiința, că ei tocmai atunci spuneau că nu-i Dumnezeu și le-a arătat Dumnezeu că e Dumnezeu. Și cu tremură clatenă un pic pământul, exact cum spunea cuviosul Paisia Ghioritu, că cineva a zis, părinte, uite, a fost un cutremur. Și că ce vă supărați, măi, ce vă speriați? Ne-o mai legăna Dumnezeu un pic, zice. Deci Dumnezeu e cu noi tot timpul. Și uneori ne mai leagănă sau uneori îngăduie, că ați văzut, să moară oameni sau așa, ca să ne mai trezim noi ceilalți. Să ne amintim că este Dumnezeu, că Dumnezeu e deasupra la toate. Și să fim un pic mai atenți ce facem cu viața noastră. Dar, dragilor, curaj, mergem înainte cu Dumnezeu, cu Maica Domnului și cu ajutorul la toți Sfinții, dar să dăm și noi un pic din mâini. Și să începem postul ăsta cu drag, cu râvnă, nu cu frică, vai leu, iară post, iară ce o să mă fac, nu, cu curaj, așa, cu nădejde, cerem ajutorul lui Dumnezeu și ne luptăm un pic, ne luptăm. Că dacă ne luptăm, ne încununăm. Să ne ajute bunul Dumnezeu, Maica Domnului și toți Sfinții. Doamne ajută!